Berbecul, prin natura sa impulsivă și pasionată, caută o conexiune profundă în dragoste, iar compatibilitatea cu alte zodii poate influența intensitatea acestei relații. De exemplu, Berbecul găsește adesea o atracție magnetică față de Balanță, unde echilibrul dintre independență și cooperare creează o legătură unică. Cu toate acestea, Berbecul poate avea și provocări în relațiile cu zodiile de apă, cum ar fi Racul sau Peștii, unde emoțiile profunde pot genera conflicte. În contrast, relația cu Leul poate fi extrem de stimulativă, ambele zodii având o fire energică și dorința de a se afirma în lume. Această tendință de a fi aventuroși ajută Berbecul să se conecteze profund cu partenerii care apreciază spontaneitatea și entuziasmul. Într-o relație sănătoasă, Berbecul își va susține partenerul, inspirându-l să îndrăznească, să viseze și să-și urmeze pasiunile. Această generozitate emoțională face ca parteneriatele Berbecului să fie pline de intensitate, dar este crucial ca aceștia să găsească un echilibru între nevoia de independență și dorința de conexiune. Berbecul strălucește în momentele de competiție, iar această energie contagioasă îi atrage pe cei din jur, făcându-i să se simtă inspirați.